Deci, până la urmă, totul este lucru cu tine, lucru cu interiorul tău, să te împuternicești tu, să-ți creezi frecvența asta de încredere în viitor, în oportunități, să vezi schimbarea ca pe o oportunitate și nu ca pe o nenorocire. Deci, și cu mai mult optimism. Cu mult mai mult optimism. Da, mult mai mult pentru optimism. că ți atragi. Sigur că da. Cu cât tu, de fapt, vezi posibilitatea oportunităților, cu atât, de fapt, îți deschizi mai multe uși jur împrejurul tău pe care poate să intre aceste oportunități. Până la urmă, toate lucrurile astea le creăm noi prin... Normal, dacă eu nu cred, atunci eu am frecvența neîncrederii. Da. Și atunci eu o să atrag lucrurile în viața mea pe frecvența neîncrederii. Și o să zic, vezi, am avut dreptate să nu cred, că nimic nu se întâmplă. Trebuie să mergem invers, trebuie să cred. Și atunci pot să ajung în momentul în care zic, vezi, am avut dreptate să am încredere, că se întâmplă. Și de ce spui și de ce crezi, exact. de aia se deschid și mai pentru multe că și mai se multe. întărește frecvența aia energetică, capătă putere, capătă consistență. Da. Și atunci tu, practic, sigur că atragi mult mai ușor în viața ta acele lucruri. Da, și devine energia și mai puternică și mai sigur, mare. energia devine mai puternică și atragi mai multe oportunități, mai multe posibilități, mai multe variante. Deci ai de unde alege. Dar tu trebuie să crezi că se poate, că vei face chestia asta, vei naște această oportunitate, vei deschide ușile. Știi cum suntem noi de obicei? Suntem ca și când am sta într-o încăpere care are 100 de uși, dar noi credem că are doar una, știi? Și doar pe aia o deschidem, restul și ne întrebăm, dar de ce nu mi se întâmplă și mie? De ce nu vine către mine nu știu ce? Păi pentru că tu nu crezi că e posibil. Nu te uiți la celelalte uși. uși. Nu poți. Nu te uiți și la celelalte uși. Da. Uită-te, vezi că sunt atâtea uși, deschide-le pe toate și să vezi ce de posibilități o să intre și cum o să te simți. Da? Deci e foarte, foarte important să ne dăm seama că avem această putere în interiorul nostru și să-i dăm voie să se manifeste și să o stimulăm să se manifeste și să lucrăm asupra frecvențelor respective. A iubirii, a acceptării, a încrederii, a speranței, optimismului. Mai multă încredere. Sigur că da. Da. Deci toate